Știm că după 40 de ani, corpul unei femei pur și simplu o ia razna. Kilogramele în plus, nopțile nedormite, oboseală, bufeurile sunt simptomele specifice care însoțesc această perioadă de schimbare. Însă nu trebuie să fie așa. Putem deține controlul asupra corpului nostru chiar și în această etapă a vieții. Salutare tuturor! Sunt Diana Todoruț și astăzi împreună cu invitata mea, Irina Vișan, nutriționist integrativ și antrenor, încercăm să aducem mai multă claritate cu privire la acest subiect și să vorbim mai pe îndelete despre ce putem face pentru a trece mai ușor peste această perioadă. Bună, Irina, și bine ai venit! Bună Diana, bună tuturor! Mă bucur foarte mult că sunt alături de voi și îți mulțumesc pentru invitație. Consider că este mare plăcere. Absolut important să discutăm cât mai mult și cât mai des pe acest subiect. Este în continuare o zonă în dezvoltare și avem nevoie să ne educăm cât de bine putem, atât noi femeile, dar cât și partenerii noștri, pentru că este foarte important ca și ei să cunoască această etapă prin care noi trecem. Exact, și să ne susțină și să ne ofere, nu ajutorul neapărat, dar măcar înțelegerea de care avem nevoie. Înțelegere, este cel mai potrivit cuvânt acesta. Da. Irina, dragă, cum ai pomenit și tu anterior, nu vorbim destul despre această etapă. Eu o numesc așa generic menopauză. De perioada prin care trec femeile după 40 de ani. De ce crezi că este încă un subiect tabu în societatea noastră? Menopauza nu este neapărat nu este foarte cunoscută. Tocmai de aceea, de multe ori, și înțelegem greșit această etapă, da? Această tranziție, că până la urmă menopauza este o tranziție. Da? Ea nu este o boală, deci menopauza nu este o boală, dar pentru că foarte mult timp a fost tratată ca un subiect rușinos, am putea spune, sau chiar ascuns sau asociat greșit cu sfârșitul feminității. Însă, în realitate, menopauza este o etapă biologică cât se poate de firească, la fel cum este și pubertatea. Diferența se face exact în faptul că pubertatea este explicată, este pregătită, este normalizată, în timp ce menopauza a fost și, din păcate, încă mai este destul de tăcută. Spun că încă mai este. De ce? Pentru că totuși, de ceva vreme a început să se discute destul de mult despre această etapă, de fapt despre aceste etape, vom dezvolta imediat subiectul și asta este un lucru minunat. Dar, ca să concluzionez puțin, menopauza nu înseamnă că femeia se termină, gata, s-a terminat cu feminitatea, înseamnă că organismul ei intră într-o altă arhitectură hormonală, da? Estrogenul nu mai are același rol dominant, progesteronul scade, iar corpul trebuie să se adapteze. Iar problema nu este etapa în sine, ci este faptul că multe femei ajung în ea fără educație, fără ghidaj și fără să știe ce pot face ele concret. În momentul de față, ghidurile actuale subliniază foarte clar că menopauza trebuie abordată clinic, educațional și personalizat. Nu trebuie minimalizată cu fraza "asta e vârsta". Asta am făcut până acum. Acum este ok să deschidem ochii și să începem să ne educăm în sensul acesta. Exact. Avem nevoie de mai multă educație pentru că tot nouă ne va fi mai ușor după aceea. Corect. Ce este menopauza sau care sunt etapele menopauzei? Că noi vorbim așa în general că menopauza, privind-o ca pe o perioadă lungă, o tranziție, cum ai spus mai devreme, dar practic există niște etape. Care sunt aceste etape, să înțelegem mai concret despre ce este vorba și ce este menopauza de fapt? Ca să vă ofer un răspuns cât mai clar, o să începem de la perioada fertilă. Deci, practic, perioada din momentul în care noi avem prima menstruație și până când încep să apară primele dereglări hormonale, atenție, doar dereglări, nu lipsa, nu încetarea menstruației, da? Deci, practic, perioada fertilă se numește premenopauză, da? Apoi urmează perimenopauza și perimenopauza este de fapt perioada de tranziție către menopauză și este acea perioadă în care
încep anumite simptome, le vom detalia puțin mai încolo, încep fluctuațiile hormonale, mai ales estrogenul și progesteronul și aici începem să avem menstruații modificate, ceva nu mai e chiar cum era. Avem sindrom premenstrual accentuat, somnul începe să fie puțin altfel, apare anxietatea, putem avea chiar și bufeuri, se poate deregla chiar și metabolismul. Ei bine, toată această etapă care poate dura până la 10 ani, dar atenție, 10 ani destul de mult, înainte dura mai puțin și începea un pic mai târziu. Acum, din păcate, am foarte multe cazuri care de la 35-36 de ani vin cu simptome de perimenopauză și nu știu exact ce li se întâmplă. Da? Deci, iată, această perioadă care se poate întinde și pe durata a 10 ani, care este presărată cu tot felul de simptome, se numește perimenopauză. Iar menopauza este acea zi în care marcăm 12 luni cu lipsa menstruației. Deci în momentul în care mie mi-a venit ultima dată ciclul pe 15 ianuarie 2025 și până la 15 ianuarie 2026 eu nu am mai avut nici o menstră, 15 ianuarie 2026 este ziua în care eu am intrat la menopauză. Punct. Atunci se întâmplă acest eveniment, da? Care se numește menopauză. Tot ceea ce se întâmplă începând cu 16 ianuarie se numește postmenopauză. Deci, iată, premenopauza, perioada fertilă, perimenopauza, perioadă care poate dura între 7-10 ani și este acea perioadă când încep să am anumite simptome, anumite fluctuații, anumite modificări. Menopauza este ziua în care am împlinit 12 luni consecutiv cu lipsa menstruației și apoi sunt în postmenopauză, care desigur vine și ea cu provocările ei, dar contează foarte mult cum îmi aștern anii de perimenopauză ca postmenopauza să fie cât mai ușurică. Cum ne pregătim. Exact. Foarte interesant. Deci noi practic folosim termenul de menopauză total greșit, pentru că menopauza este practic o singură zi din viața noastră. Dar aș vrea să nu ne învinuim pentru lucrul acesta, pentru că, așa cum am spus și la început, educația și vorbitul pe aceste teme a fost foarte puțin. Abia în ultimii ani, da, aș putea spune abia în ultimii 7-10 ani, lucrurile au început să fie mai evidente, la noi în țară chiar de mai puțin timp. Da? Deci simplul fapt că până acum noi vorbeam doar despre premenopauză și menopauză, punct, nu este neapărat vina noastră, este practic contextul care ne-a ținut în această zonă. Dar acum deja lucrurile sunt în schimbare și asta este absolut minunat. Femeile se emancipează chiar și după 40 de ani, nu? Da, exact, ne educăm continuu. Tu spuneai că vin la tine cazuri de femei chiar și la 37 de ani cu simptome de perimenopauză. Ideea este că după 40 de ani, în general, putem să vorbim așa paușal că încep primele simptome. Și astea sunt cauzate de schimbările hormonale și aceste schimbări hormonale declanșează anumite stări sau simptome, corect, să le zicem așa. Care consideri tu că sunt cele mai pregnante simptome, cele mai importante sau cele mai des întâlnite, să le zicem așa? În primul rând vreau să vă spun că perimenopauza vine la pachet cu un rucsac, ca să zic așa, de peste 70 de simptome. Da? Cam greu. Cam greu, da, cam greu. Desigur, depinde de fiecare din noi, de corpul fiecăruia. Da? Dar, ca idee, literatura de specialitate a identificat peste 70 de simptome cu care ne putem întâlni de-a lungul acestei perioade. Acum, haideți să le punctăm pe, să zicem așa, un top 5 să facem, da? Cu cele mai frecvente. În primul rând ar fi tulburările de somn. Somnul este adesea primul care se destabilizează, da? Veți adormi mai greu,
vă treziți undeva în jurul orei 3-4 dimineața, somnul ne este mai fragmentat sau ne trezim obosite de parcă nici nu am fi dormit. Și ce vreau să vă spun este că nu este vorba doar de stres, pentru că de cele mai multe ori acolo ne ducem cu gândul. Este doar stres. Nu, este vorba despre faptul că progesteronul nostru fluctuează, da, scade, fluctuează bineînțeles și estrogenul, încep să mai apară rar la început, apoi, în funcție de cum avem grijă, se pot îndesi, dar apar bufeurile nocturne, acelea când te trezești, ești transpirată și nu știi ce s-a întâmplat cu tine, de unde vine chestia asta. Bineînțeles că apare și hiperactivitatea sistemului nervos. Și toate acestea ne influențează somnul. Apoi, punctul 2, aș spune de fapt, știți cum e? Nu fac un clasament. Le spun doar pentru oricine. Da, nu este clasament. Deci nu este clasament, da? Avem așa schimbările de dispoziție, da? Putem să fim mult mai iritate, da? Deci iritabilitatea crește. Anxietatea apare mai des, mai frecvent și nu știm de la ce, pentru că, episoade de anxietate de-a lungul vieții orice om are, da? Poate am o perioadă mai grea, o perioadă mai stresantă, muncesc mult, am anumite probleme, da? Anxietatea nu este ceva nemai întâlnit, însă când vine în perimenopauză, acum ești bine, ești ok, în secunda 2 îți bate inima, ai nodul în gât, ce se întâmplă cu mine? Deci, practic, nu vine cu un motiv, cu un substrat anume. Nu poți să pui punctul și să zici, da, uite, am avut un șoc, am avut o supărare, am muncit foarte mult. Nu, este așa, out of nowhere vine. La fel cum vine și plânsul ușor, da? Poate și înainte, dacă exista o anumită sensibilitate și eram o persoană care știam că mă emoționez un pic mai repede și îmi dau lacrimile mai ușor, acum totul se poate declanșa, uite așa, vezi, nu știu, ceva care te emoționează, un animăluț, o secvență de film, un copilaj drăguț și lacrimile, da? Deci se poate întâmpla. Eu am pățit chestia asta. Am experimentat acest lucru când mă uitam la un serial, am văzut o scenă care m-a impresionat și instant eram cu lacrimile în barbă și zic ok, dar eram perfect ok, adică starea mea era da. Deci, iată, ăsta este un exemplul meu pe care l-am trăit, dar cu siguranță multe femei se regăsesc. Așa e. Ce ar mai fi la schimbările de dispoziție, ce mai apare frecvent, este și lipsa răbdării. Da? Și aici nu este o chestiune care să zicem, băi, oricum eu am fost nerăbdătoare toată viața și așa sunt eu. Nu, este un pic din alt film. Adică ești la modul, deci chiar nu mai am chef să aștept după chestia asta sau să fac nu știu ce sau să-ți repete de atâtea ori. Deci este un pic altfel. Și bineînțeles, tot în zona schimbărilor de dispoziție intră inclusiv acea senzație că nu mă mai recunosc. Da? Adică, practic, noi cu noi ne dăm seama de aceste schimbări, da? Și de multe ori ne ducem în zona, băi, ce e cu mine, că eu nu sunt așa. Vă spun că toate acestea nu înseamnă slăbiciune emoțională. Este vorba de estrogen, care, el fluctuând, influențează serotonina, dopamina, termoreglarea și răspunsul la stres. Deci, iată un singur hormon care este responsabil și de fertilitatea noastră, da? Cum influențează celelalte arii. Da? Deci, practic, el influențează hormonii care nouă ne reglează dispoziția. Da? Și uite cum aceste oscilații ale lui se traduc exact în toate aceste stări pe care noi nu știm de unde să le luăm și ajungem la modul, nu mă mai recunosc ce se întâmplă cu mine. Și din păcate, în această etapă, foarte multe femei ajung în cabinete psihiatrice unde li se prescrie tratament medicamentos eventual pentru o depresie funcțională sau pentru anxietate, când de fapt lucrurile pornesc dintr-o cu totul altă direcție. Dar aici este un subiect un pic separat pentru că ține foarte mult și de educația medicului și de informarea medicului la care ajungem. Pentru că poți ajunge la un
psihiatru sau un psiholog foarte bine informat care să-ți spună câți ani ai, 40. Ok, hai să verificăm și chestia asta înainte să mă apuc să te droghez. Corect. Dar ajungi un pic, că știți cum este tratamentul psihiatric de multe ori. Opa, mă reduce puțin mă reduce puțin așa la liniște. Da, de obicei, de la doctor pleci cu o rețetă, nu? Exact. De care poate nu întotdeauna ai nevoie. Dar este și un factor psihologic aici, că dacă ai pleca fără nicio rețetă, ai zice, păi doctorul ăsta nu e bun, nu mi-a dat nimic. Da, da, exact. Apoi, un alt simptom foarte frecvent este creșterea stratului de grăsime în zona abdomenului, a taliei și a șoldurilor. Da? După 40 de ani mai ales, da, hai să zicem că până în 40 de ani nu este neapărat un simptom, chiar dacă apar altele. Da? Dar ideea este că după 40 de ani, din acest punct de vedere al acumulării, femeile nu mai răspund la aceleași strategii. Da? Și de multe ori spun, gata, am metabolismul leneș, pentru că normal înaintez în vârstă și așa trebuie să se întâmple. Dar, de fapt, ce se întâmplă? Aici este o combinație între scăderea masei musculare. După 40 de ani intrăm într-un proces de sarcopenie de 1% pe an. Este foarte mult. Dacă nu facem sport, nu este ok. Da? Deci, avem scăderea masei musculare, avem stres, somn slab, rezistență la insulină și modificări hormonale. Iată ce buchețel de factori avem care contribuie la creșterea stratului de țesut adipos. Și de cele mai multe ori, în cele mai multe cazuri, femeile recurg la mai mult sport, mai mult cardio și își împing corpul către niște limite care nu le ajută sau diete drastice, unde la fel, din nou, este o problemă, pentru că dacă eu încep și fac un deficit caloric agresiv, tai din carbohidrați, mai rău mă dereglez hormonal. Deci aici nu trebuie să intrăm, lucrurile trebuie calibrate și așezate foarte, foarte bine. Apoi un alt simptom frecvent întâlnit sunt durerile articulare și rigiditatea. Și de multe ori acestea sunt aruncate din nou pe tema vârstei sau a sedentarismului. Însă estrogenul are rol în sănătatea țesutului conjunctiv, în inflamație, în crearea de colagen și percepția durerii. Deci, iată, un estrogen dereglat ne poate duce și aici foarte lejer. Și nu în ultimul rând, un simptom cu care toate ne luptăm și, din păcate, a început să apară și la bărbați și la persoanele mai tinere, dar desigur este corelat cu alte motive, nu cu cele hormonale despre care noi vorbim acum, este ceața mentală. Și aceasta cum se manifestă? Am dificultăți de concentrare, uit, deși știu foarte bine ce am de spus, ce am de făcut, uit. Este lentoare mentală și scăderea clarității cognitive. Deci toate acestea sunt extrem, extrem de frecvente. Și de cele mai multe ori, noi femeile, pentru că suntem foarte bine educate și crescute în șabloane care să ne învețe să ne învinuim, ce spunem? Asta este doar în capul meu. Nu sunt așa, nu se întâmplă asta, da? Însă, despre ce este vorba? Despre creier, despre somn, despre estrogen, despre stres și metabolism. Deci, iată, toate acestea combinate, da, mă pot duce către această ceață mentală unde mă concentrez greu, uit, iau decizii mai încet și îmi scade claritatea. Deci totul este legat, iar ceața mentală a devenit o problemă la nivel general. De ce? Pentru că la copii se manifestă pentru că ei își petrec foarte mult timp cu ochii în ecrane. Și la fel și la partea masculină. Stresul și joburile care în ziua de astăzi ne țin cât mai mult conectați către ecrane, din păcate duc către acest lucru. Însă există soluții și vom vorbi despre ele pe parcurs. Exact. Și acum, pentru că avem așa un buchet de simptome care apar din cauza acestor dereglări hormonale și metabolice,
Ce le spui femeilor care vin la tine și se plâng că li se spune când își prezintă problemele, păi asta este normal, la vârsta asta ce mai vrei? Aici, Care e răspunsul tău? în primul rând, le spun că nu este normal să normalizăm aceste simptome. Deci, practic, simptomele despre care noi am vorbit un pic mai sus, da, și acelea ar fi, cum v-am spus, cele mai importante, dar ele vin la pachet și cu simptome digestive, disconfort, anumite dureri care se intensifică la menstruație mai mult față de ce se întâmpla în trecut. În primul și în primul rând le spun femeilor că, exact cum am zis și mai sus, nu este totul doar în capul tău sau în imaginația ta. Da, trăiești, sunt reale toate aceste lucruri și nu trebuie normalizate. Pentru că la noi educația este, asta este vârsta, asta este etapa, descurcă-te cu ea. Nu trebuie să stau să mă chinui. Sub nicio formă. Există soluții, există strategii, însă cu mine încep cu analizele. Da? Deci, Așa, m-ai dus la următoarea întrebare. Care sunt cele mai importante analize pe care ar trebui să le facem atunci când observăm astfel de simptome? În primul și în primul rând, perimenopauza este o etapă care nu se stabilește doar prin analize. Și în momentul în care începem să lucrăm împreună, în primul rând va fi un chestionar de diagnosticare a problemelor digestive. Apoi va fi o anamneză medicală. Aceste două chestionare sunt foarte importante pentru mine ca specialist, pentru că eu capăt acolo foarte multă informație despre istoricul persoanei cu care lucrez. Este foarte important ca orice specialist la care apelați pe această problemă să facă aceste anamneze și chestionare. Apoi va exista o listă de analize recomandate. Pot să vă spun că recomandarea analizelor trebuie să vină clar din partea unui specialist medical. Da? Este bine să mergeți la un medic ginecolog sau la un endocrinolog care este specializat pe probleme hormonale. Însă, dacă traseul vostru în ameliorarea acestor probleme începe cu un nutriționist integrativ, da? De la mine veți pleca cu o recomandare de analize cu care vă veți duce către medic. Și un set corect de analize în această etapă conține următoarele analize. Avem odată hormonii sexuali, FSH, LH, estradiol, progesteron, estrogen. Da? Apoi ne vom duce către zona de tiroidă, TSH, FT3, FT4, anticorpii tiroidieni, pentru că hipotiroidia poate mima oboseală, creștere în greutate, depresie și piele uscată. Apoi, clasica hemoleucogramă completă, care ar trebui făcută fără discuție odată la 6 luni, feritina, B12, folatul, mai ales dacă experimentați menstruații abundente. Apoi, vitamina D este, cum să vă zic, absolut necesară, așa cu 3 semne de exclamare, pentru că ea nu este importantă doar pentru sistemul meu osos, imunitate și status metabolic. Ea este responsabilă și de starea mea psihică. Desigur, alături de alte vitamine și minerale, dar este foarte importantă. Apoi, este foarte important să ne vedem statusul metabolic. Și aici ce intră? Glicemie, insulină, hemoglobina glicată. Și în felul ăsta vedem cum stăm... și indicele HOMA, scuze. Și acesta. Și în felul acesta noi vedem cum stăm cu metabolismul. Profilul lipidic la fel, non-negociabil, pentru că riscul cardiovascular crește, mai ales după menopauză. Însă este foarte important ca noi din perimenopauză să-l urmărim, să vedem care este trendul, da? Și să luăm măsuri din timp. Verificăm, bineînțeles, ficatul și rinichii, sunt anumiți marcări care se dau acolo, pentru că este necesar să le vedem starea înainte de a începe protocolul de suplimentare sau terapiile de substituție hormonală. Și nu în ultimul rând, DEXA, da? Pentru că DEXA ne arată cum stăm cu densitatea osoasă și în felul ăsta identificăm din timp instalarea osteopeniei
sau a osteoporozei. Ideal este să identific osteopenia pentru că aceea este reversibilă. La osteoporoză nu zic că nu se poate face nimic, dar este un pic mai complicat. Da? Deci, iată, acestea ar fi analizele de bază pe care eu le recomand. Chiar dacă analizele mele ies în parametri, ele nu vor anula simptomele, dar analizele ajută la diferențiere. Ce vine din tranziția hormonală, ce vine din tiroidă, ce vine din deficit, ce vine din stres, inflamație sau dezechilibru metabolic. De aceea, lista îmbracă practic toate aceste paliere, pentru că, după cum vedeți, avem hormon sexual, hormon tiroidieni, avem vitamine, dozare de vitamine, avem panou metabolic, avem lipidic, avem verificarea ficatului și a rinichilor și a oaselor. Da? Și în felul ăsta, noi avându-le pe toate, ne dăm seama un pic cam din ce direcție vin simptomele. Și de aceea sunt atâtea. Dar ele vor fi interpretate în context, da, cu toate chestionarele făcute, adică nu mă bazez doar pe analize. Pentru că în perimenopauză este foarte posibil ca luna asta să-mi fac hormonii sexuali și să iasă țiplă, iar luna viitoare să fie, uite așa, când eu nu fac analize și nu identific, pentru că nu stau acum lună de lună. Da? De aceea e important tot contextul. Și un set de ăsta de analize care văd că este super complet, da, așa putem spune, la ce te poate ajuta? Sau ce face specialistul cu ele? Cum intervine? În primul rând, medicul, ginecolog sau endocrinolog care este specializat pe zona de hormoni, în momentul în care vede aceste analize, dacă identifică un dezechilibru hormonal, va ști exact ce să îți recomande. Dacă tu ca femeie ești potrivită pentru substituție hormonală și ești de acord cu acest tratament, îți va recomanda exact tratamentul potrivit pentru tine. Și asta intră în responsabilitatea medicului. Da? Există substituție hormonală sintetică, există substituție hormonală bioidentică. Da? Medicul are responsabilitatea de a da toate informațiile, de a spune ce este cel mai potrivit pentru fiecare femeie în parte. Deci, la partea de hormoni intervine medicul. Apoi, desigur, și în celelalte analize, dacă se identifică o dereglare care are nevoie de tratament medicamentos, acesta trebuie făcut și urmat, da? Pentru că pot fi valori ale colesterolului mari care ne pun în pericol și care necesită tratament. De asemenea, și la tiroidă, deci practic pe toate aceste paliere, dacă se identifică un dezechilibru accentuat, atunci medicul va interveni cu tratamentul. Din perspectiva mea, când analizez și văd aceste analize, eu le interpretez în context general, alături de cele două chestionare despre care v-am vorbit mai devreme și în funcție de și de recomandarea medicului, dar și de rezultatele analizelor, intervenim pe parte alimentară și ca protocol de suplimente. Și desigur și ca stil de viață, pentru că nu este vorba doar de ce mănânc sau ce suplimente iau, este vorba și de cum dorm, cum mă mișc, ce rutină am și toate acestea le lucrăm și le așezăm împreună. Și ce ar însemna schimbarea stilului de viață în acest context? Pot să vă spun în mare cam ce înseamnă un stil și un ritm de viață adaptat acestei etape. În primul rând, contează foarte mult să mă culc și să mă trezesc la ore relativ constante. Da, pot exista excepții, nu trebuie să fim acum fix pe fix. Dacă nu mă culc în fiecare seară la 10 și nu mă trezesc la 7, wow, este ceva foarte grav. Însă trebuie să am un somn cât mai bine reglat. Apoi trebuie să am un program constant de mese. 3 mese principale pe zi sunt absolut necesare. Dacă este nevoie de gustări sau nu, asta se personalizează în funcție de ritmul de viață al fiecărei femei, de programul ei, de activitatea pe care o are. Deci avem somn reglat,
mese reglate, hidratare conștientă făcută corect și adaptată pe nevoile mele, mișcare adaptată pe nevoile mele. Astea ar fi primele și cele mai importante. Și da, nu am vorbit despre mâncare și nu am pus accentul pe mâncare, deși sunt nutriționist, însă am învățat foarte clar că pot avea cea mai bună mâncare din lume, cel mai fain meniu. Dacă eu mănânc când apuc, în viteză, în fața laptopului, în vreo ședință, cu telefonul în mână, plină de nervi, mă culc la ora 1 și m-am trezit la ora 7, mâncarea aia nu are absolut niciun fel de efect. Da? Deci pot să am cel mai fain plan alimentar creat, cel mai mișto meniu, dacă eu nu am un ritm de viață și un stil de viață constant, degeaba mănânc eu numai avocado și fripturică făcută, nu știu cum, nu au absolut niciun efect, nu mă ajută cu nimic. Ok, sistemul meu digestiv va fi fericit pentru că are alimente de calitate, punct. Dar nu le va folosi și nu le va absorbi așa cum trebuie. Deci, iată, alimentația este importantă, este baza, dar contează foarte mult pe ce o facem. Ce facem pe lângă. Exact. Și de aceea, de fiecare dată când eu încep și lucrez cu cineva, încep în primul rând cu stilul de viață și toți se uită la mine, wow, când le spun, nu mă interesează ce mănânci. Despre ce mănânci? Vorbim peste vreo 2 săptămâni. Până atunci, hai să vedem, da, cum dormi, cât de stresată ești, ce mișcare faci. Ok, normal, nu o să mă apuc acum să-ți recomand, știi ceva, fă ce vrei, mănâncă numai cartofi prăjiți și shawarma. Nu mergem în direcția asta, ok, sunt conștienți cu ce mâncăm, dar nu ne preocupă în primul rând acum acest lucru. Mai degrabă mă preocupă să mă asigur că dorm bine. Dacă nu dorm bine, hai să vedem ce avem de făcut ca să îmbunătățim. Ai o viață extrem de stresantă, foarte multe task-uri, ok, hai să încercăm să punem puțină ordine, poate mergi și discuți cu un specialist, cu un psiholog, pentru că nu este o rușine, este ceva cât se poate de normal și eu oricum lucrez într-o echipă multidisciplinară, adică nu sunt doar eu ca nutriționist, există și un medic ginecolog specialist pe terapie hormonală și am și 2-3 terapeuți la îndemână, către care întotdeauna direcționez clientele care au nevoie. Da? Deci, dacă ar fi să vorbim despre stil de viață în această etapă și ordonarea lui, cu asta aș începe. Somn, hidratare, program constant de mese, relaxare, gestionarea stresului și, desigur, în paralel, ușor aranjăm și calitatea a ceea ce pun eu în farfurie. Și, desigur, și cantitatea, pentru că întotdeauna cantitatea de hrană o voi adapta în funcție de obiective, pentru că sunt femei care vor să slăbească, sunt femei care vor să se mențină sau să pună masă musculară sau femei care doresc să se îngrașe, pentru că și aceasta este o problemă la fel de serioasă ca și cea cu slăbit. Da, și poate că eu am întâlnit cazuri că e mai greu să te îngrași decât să slăbești, de fapt. Așa este, da? Cam ce alimente, acum... Da, sunt o paletă de lucruri pe care noi trebuie să le facem înainte de a ne alege ce mâncăm, să zicem. Dar care ar fi 3 alimente esențiale care nu ar trebui să lipsească de pe masa noastră în această perioadă? Sau poate sunt mai multe? Aici răspunsul este un pic vast. O să încerc să îl comprim și vă spun așa, după 35-37 de ani, prioritatea noastră este proteina. Da? Deci noi ar trebui să ne construim mesele în jurul proteinei. Da? Și aici vorbim de proteină de calitate. Desigur, acum este discutabil pentru că o luăm în funcție de preferințe. Da? Proteina de calitate înseamnă carne care provine dintr-o sursă sigură. Da? De ce menționez mai întâi carnea? Pentru că proteina din carne este cea mai biodisponibilă. Asta nu înseamnă că proteina vegetală nu mă ajută. Însă, la proteina vegetală trebuie un pic mai multă grijă pentru că trebuie să am grijă cum combin acele legume încât eu să obțin un lanț complet de aminoacizi. Da? Asta este o discuție pe care o putem păstra pentru un alt episod,
Însă, Sigur. ideea de bază este asta. După 40 de ani, masa musculară devine o prioritate și să nu uităm că mușchiul a fost declarat organul longevității. El este. Deci avem nevoie de el. Da? Și aici nu vorbim despre bodybuilding. Nu vă îndemn acum să vă duceți în sală și să începeți. Da? Vorbim despre metabolism, postură, forță, glicemie reglată și longevitate. Da? Deci, iată, proteina este cea mai importantă și dacă ar fi să vă dau așa câteva exemple concrete, da? Cele mai bogate alimente în proteine. Avem ouă, pește, iaurt grecesc, carne slabă, brânzeturi de calitate, tofu, leguminoasele bine tolerate. Eu o să vă dau acum exemplul meu, pentru că și eu sunt în această etapă, da, că sunt în categoria 40 plus și la mine când am început să acord atenție cantității de proteine pe care eu o mănânc și pentru că fac foarte mult sport în fiecare zi și nu reușesc să mănânc pe măsura cât ar fi nevoie, sunt nevoită să suplimentez. Și am început bineînțeles, am încercat proteina animală, proteină din zer, am ales un produs de calitate, așa, și după 2 zile mă simțeam ca un balon cu dureri de stomac, cu crampe și am zis ok, eu ce fac? Pentru că începeam să slăbesc și încercam să mănânc cât trebuie, dar dacă mă forțam să mănânc cât trebuie, mi se făcea rău. Și atunci m-am dus către varianta de proteină vegetală și acum sunt cel mai fericit om din lume și stomacul meu la fel. Deci, iată, există soluții, este important să încercăm. Dacă văd că nu rezonez cu un aliment, nu mă forțez. Da? Chiar dacă știu aliment ar fi bun pentru mine, spre exemplu, iaurtul grecesc, la fel, suntem foarte multe dintre noi care nu mai tolerăm lactoza. Nu este niciun fel de problemă, găsim soluții. Deci, cum spuneam, ar fi așa, ca alimente principale, avem în primul rând proteină la fiecare masă și ne clădim masa în jurul proteinei. Apoi, foarte importante sunt și fibrele, pentru că ele ne susțin microbiomul, tranzitul, ne reglează glicemia și colesterolul și sațietatea. Și surse bune de fibre sunt legumele, fructele întregi, semințele, leguminoasele, cerealele integrale, atenție, cele pe care le tolerați, pentru că nu este o regulă, putem avea anumite reacții. Și am lăsat acum, la final, numărul 3, am lăsat carbohidrații. Și de ce am ales lucrul acesta? Pentru că de cele mai multe ori, noi femeile, toate, inclusiv eu, care sunt în domeniu și colegele mele la fel, ce facem? Cum vedem că ne-am pufoșit un pic, tăiem drastic din carbohidrați. Nu este ok. Carbohidrații nu trebuie eliminați. Este o greșeală frecventă, normală, ne vine din reflex să o facem. De ce? Pentru că întotdeauna noi știm că ce înseamnă carbohidratul. O făinoasă, o prăjiturică, o pâinică, una alta și știm că de aici acestea ne pufoșesc. Ei bine, pe termen scurt, dacă eliminăm, poate părea că funcționează, pentru că o să vedeți așa în vreo 2 săptămâni că nu mai sunt la fel de pufoasă, mi-e un pic mai bine. Însă, știți ce se întâmplă odată cu eliminarea carbohidraților? Nici creierul nu mai funcționează cum trebuie, pentru că din carbohidrați el își ia principala sursă de energie. Și atunci, după ce că sunt în perimenopauză și hormonii îmi fac așa, dacă eu îi dau și mai puțin carbohidrați, păi ceața aia mentală o să fie la ea acasă, o să fie cea mai fericită. Da. Iau și carbohidrații, e săracul bubuit și de hormonii care nu mai sunt chiar când trebuie. Și iată. Deci, sfatul meu este, haideți să introducem carbohidrații în mod inteligent. Da? Dacă elimin drastic, îmi este afectat somnul, gândirea, tiroida, energia și chiar și relația cu mâncarea. Și carbohidrații care au valoare nutritivă bună și care ne ajută și sunt foarte buni pentru noi ar fi următorii: cartofi, orez, ovăz, quinoa, hrișcă, fructe, leguminoase și bineînțeles că toate acestea, bine, lista este mult mai amplă, eu vi le-am lăsat pe
principalele, dar ideea este că le veți integra în alimentație în funcție de toleranță și de obiectiv. Da? Dar în niciun caz nu elimin carbohidrații de tot, pentru că atunci tot organismul meu se duce în jos. Ok? Dar prăjituricile și pâinea albă o putem lăsa deoparte. Astea da, dar în ce context? Pentru că de multe ori mă întâlnesc cu ideea de gata, Irina, de mâine nu mai mănânc pâine, nu mai mănânc prăjituri, dacă e weekend și o petrecere, nu mai beau niciun pahar de vin sau poate un gin sau un cocktail, depinde ce preferă fiecare, și se duc ușor către zona extremă sau o schimbare drastică. Nu vă recomand asta sub nicio formă, da? Vă îndemn către echilibru. Da? Dacă am poftă de o prăjitură, mă duc și mănânc o prăjitură. Da? Săptămâna asta mă duc să mănânc o prăjitură. Dacă sunt la o petrecere și îmi doresc să consum o băutură alcoolică, ceva care vă place, un cocktail, orice ar fi acolo, faceți-o fără niciun fel de problemă, fără vinovăție, dar trebuie să mențin un echilibru, pentru că una este să mănânc o prăjitură în weekend sau să beau un pahar sau să mănânc un cartof prăjit și alta este să o fac în fiecare zi. Aici se creează diferența. Deci eu niciodată nimănui nu i-am spus gata, game over cu prăjiturile, nu mai bei nimic, nu. Dacă nu există în spate un context medical care să impună astfel de decizii și suntem cu analizele ok, suntem sănătoase, nu, mergem, ne simțim bine, dar învățăm echilibrul și cumpătarea, da? Aici se face diferența și în felul ăsta nici creierul nostru nu ne va sabota. Pentru că de fapt aici se întâmplă lucrurile. Gata, de mâine nu mai mănânc carbohidrați. Bravo, nu-i mai mânca, dar în 3 zile o să te trezești cu cea mai mare foame, cu cei mai mari nervi, nu vei dormi bine. De ce? Pentru că exact când tu îi spui creierului nu, atunci îți dă cele mai multe motive ca să da. Da, exact. Deci cuvintele esențiale sunt echilibru și măsura. Exact, da. Ceea ce facem. Despre asta este vorba, da. Irina, câteodată, oricât am mâncat de sănătos, poate nu reușim să mâncăm atât de sănătos sau atât de mult ca să acoperim tot necesarul de vitamine și minerale pe care corpul unei femei după 40 de ani are nevoie. Are sens suplimentarea cu vitamine și minerale? Da, suplimentarea cu vitamine și minerale are sens în momentul în care mi-am făcut analizele și am discutat cu un specialist. Vă recomand să nu vă uitați la trendurile pe care noi le vedem acum pe Facebook și Instagram. Se promovează foarte multe suplimente fără o bază științifică. Problema nu ar fi neapărat legată de suplimentele care sunt, spre exemplu, suplimente de hidratare sau suplimente care pe mine să mă ajute să susțin efortul. Nu, o să vă menționez și despre acelea. Pentru mine, ca specialist, problema apare în momentul în care vine cineva și îți spune ia vitamina D3 cu K2 pentru că e bună. Da, ok, dar hai să vedem un pic care este contextul meu. Am eu nevoie de această vitamină? Adică este nevoie sau se mai vine foarte mult și cu omega-3? Da? Omega-3 este într-adevăr un supliment de bază, însă la anumite persoane, dacă dozele sunt mari, pot fi probleme de fibrilație atrială. La fel este și cu melatonina. Se vorbește foarte des despre melatonină că este bună, dar nu se spune cum să începi să o administrezi și te poți trezi de nu poți să ridici capul de pe pernă sau că ți-o ia inima razna și te sperii și te gândești la alte lucruri. Deci când vine vorba de suplimente, fac analizele, fac anamneza, discut cu specialistul și abia apoi încep să iau. Acum, o să vă menționez câteva suplimente care sunt esențiale în perimenopauză și anume
cum am menționat și mai devreme, vitamina D3 în combinație cu K2 este foarte importantă pentru sistemul osos, imunitate, funcție musculară, dar ea sub nicio formă nu se ia după ureche. Da? Se verifică, se face dozarea vitaminei D3 în sânge și în funcție de intervalul în care mă aflu, da? Eu știu exact cu câte unități trebuie să compensez, să completez, o fac pentru o perioadă de 3 luni, după care îmi refac analiza, văd cum stau și îmi ajustez doza dacă mai am nevoie să iau. Apoi, un alt supliment pe care îl pot lua în perimenopauză și mă ajută foarte mult este magneziul. De ce? El îmi susține somn, sistem nervos, funcția musculară și relaxarea. Formele pe care eu le recomand sunt magneziul bisglicinat și L-treonat. De ce mergem pe bisglicinat? Este cel care mă ajută să obțin un somn mai bun, să mă relaxez, iar magneziul L-treonat este singura formă de magneziu care ajunge la creier și mă ajută pe partea de cogniție. Dar la fel și el trebuie calibrat. Ce tip de magneziu iau în prima parte a zilei, ce iau în a doua, în ce cantități. Și bineînțeles, nu sărim peste omega-3, cum vi l-am menționat mai devreme. Este excelent pentru partea cardiovasculară, pentru scăderea inflamației, pentru creier. Dar nu este pastila magică. Da? Doza, calitatea produsului, oxidarea produsului și contextul medical contează. Da? Nu îl iau doar pentru că toată lumea vorbește despre asta și dă-l încolo că e omega și sigur este bun. Mai bine mâncați mai mult pește decât să luați omega fără a avea un sens în ritmul vostru de viață. Și bineînțeles, nu în ultimul rând, creatina. Creatina este un supliment, este cel mai studiat supliment, da? Și pentru femeile peste 40 de ani a devenit foarte interesantă, mai ales în combinație cu antrenamentul de forță. De ce? Pentru că ea ne susține masa musculară, ne susține forța și funcția cognitivă. Sunt studii recente care arată că o cantitate potrivită contextului fiecăruia de creatină mă ajută să combat mai bine oboseala și toate simptomele acelea neplăcute cu care vine la pachet oboseala. Da? Deci, creatina este un supliment foarte bun, eu îl consum, aici am apă cu creatină și cu lămâie, deci îl consum deja de 6 luni și rezultatele se văd, nu doar din punct de vedere al performanței sportive, pentru că în primul rând din acest motiv am început să o iau, pentru că aveam nevoie să mă susțină în cele plus minus 2-3 ore de sport pe zi, pe care le fac de luni până sâmbătă, am și o pauză duminica doar. Deci ăsta a fost primul motiv pentru care am luat-o, însă crescând doza, am început să văd și alte efecte. Mă recuperez mai repede, mă concentrez mai bine. Deci, concluzia în legătură cu suplimentele, nu luați nimic după ureche, este riscant pentru că suplimentele pot interacționa cu alte tratamente, ele pot fi prost dozate, contaminate sau inutile dacă nu există un deficit sau o indicație clară. Da? Deci, în legătură cu suplimentele, cam așa stau lucrurile. M-ai făcut curioasă cu creatina. Există vreo analiză sau cum putem determina dacă avem nevoie de creatină și câtă creatină avem nevoie? Deci, la creatină, analiza pe care eu o recomand și pe care și eu o fac undeva cam la 4-5 luni, dar o fac mai mult pentru liniștea mea. Ea ar trebui făcută doar o dată. Da? Deci, la început, înainte să încep să iau creatină, îmi verific funcția rinichilor. Da? Mă duc, fac sumarul de urină, sumarul de urină și cam atât. Da, asta trebuie făcut. Dacă acolo îmi iese cumva că rinichii mei nu filtrează foarte bine sau am deja creatina crescută fără ca eu să iau, atunci ăla este singurul semn de exclamare unde eu nu trebuie să mă apuc să suplimentez cu creatină. Însă, dacă rinichii mei funcționează normal, atunci nu este niciun fel de problemă. Doza normală cu care se începe, doza uzuală, este undeva între 3-5 grame pentru început. Da? Apoi,
Doza se calibrează pe măsura efortului pe care îl facem. Eu iau în mod constant 10 grame pe zi pentru că am o oră de pilates și o oră și jumătate de antrenament de forță și cresc undeva între 15-20 de grame. Spre exemplu, acum m-am predat în 2 zile 12 ore de pilates pentru că am ținut un curs. Am avut nevoie de o altă susținere pentru că am predat atât fizic, dar am predat și exercițiile verbal. Deci solicitarea mea atât pe cogniție cât și fizică a fost mult mai mare. Și atunci am pus în băutura de dimineață 10 grame și pe parcursul zilei în băutură tot așa. Dar rinichii mei funcționează ok și aceste doze se înțeleg în contextul meu. Da? Deci dacă ar fi basic, aș începe cu o cupă din aceea care cuprinde undeva între 3 și 5 grame. Ar trebui să scrie pe fiecare cupă câtă cantitate de creatină este. Și dacă începeți să suplimentați cu creatină și vă faceți analizele și la sumarul de urină este creatina crescută, nu vă speriați. Este normal pentru că voi suplimentați cu acest supliment și e normal ca ea să iasă ușor modificată. Și atâta timp cât doar acest parametru este modificat, iar în rest totul este în regulă cu rinichii și analiza voastră, nu este niciun fel de problemă. Dar doar că trebuie să-i spuneți medicului, vezi că iau creatină și de-aia mi s-a modificat acolo. Așa. Și pentru că tot ai pomenit de sport și de forță și mai înainte la început și de cardio, da, este o vârstă la care ar trebui să ne gândim, dacă până acum n-am făcut-o, că ar trebui să mai suplimentăm mișcarea, să devenim un pic mai active din punct de vedere fizic, să nu ne pierdem masa musculară și osoasă. Care este sfatul tău? Cardio, forță, ambele, în ce măsură? Aici depinde foarte mult și de obiectivul fiecăreia, pentru că de cele mai multe ori femeile care doresc să slăbească au senzația că dacă se apucă de cardio, așa ard grăsimi. Nu, grăsimea, vorbind din perspectiva antrenamentului sportiv, se începe să se ardă și să se mobilizeze undeva în intervalul 2 de puls. Aici este un parametru pe care îl stabiliți împreună cu antrenorul vostru, cel care vă calibrează antrenamentele. Da? Dar în niciun caz nu vă gândiți că intervalul 2 de puls înseamnă să fiu pe bandă și să fiu ca hamsterul și să alerg să fac mult cardio. Nu. Ideea este în felul următor. După 40 de ani, răspunsul corect este că ambele, atât cardio cât și greutățile ne ajută. Dar greutățile devin obligatorii. Mișcarea cardio ne susține inima, ne susține circulația, sensibilitatea la insulină și sănătatea mentală. Deci, iată, cred că sunt suficiente motive încât să nu excludem cardio din viața noastră, din antrenamentul nostru. Dar doar cardio singur nu protejează suficient masa musculară și densitatea osoasă. Antrenamentul de forță, cel cu greutăți, ne susține masa musculară, metabolismul, densitatea osoasă, postura, previne fragilitatea osoasă și articulară și menține sensibilitatea la insulină. Sunt foarte multe meta-analize recente care ne arată că antrenamentul de forță îmbunătățește atât compoziția corporală cât și forța mea, adică sunt mai puternică, despre asta este vorba, da, cât și parametrii funcționali, da? Inimă, puls, stare psihică. Deci, iată, antrenamentul cu greutăți are foarte multe beneficii și cardio vine foarte bine în completarea lui, la fel cum vine și antrenamentul de pilates. Eu practic pilates de peste 10 ani, am și practicant, acum sunt și instructor, acum de ceva vreme sunt și instructor și am văzut foarte mult beneficiile acestei metode și vă spun sincer, până la 40 de ani pilatesul era viața mea. După 40 de ani am intrat în sală și acum fac 5-6 antrenamente pe săptămână în sală și 3 ore de pilates. Și la cardio pentru mine înseamnă urcat trepte. Eu nu mă urc pe bandă, nu alerg,
Deci am ales lucrul ăsta, forma mea de cardio este urcatul de trepte și nu vă gândiți că acolo alerg. Nu, sub nicio formă. Le urc într-un ritm mai alert, da? Dar atât. Deci asta v-am dat exemplul meu. Eu sunt un pic într-o extremă, ca să zic așa, pentru că este foarte mult sport, dar la mine stilul de viață a fost ăsta de când eram mică și acum faptul că și antrenez mă ține în acest ritm. Însă, dacă ar fi să vă fac o recomandare, ar fi 3 sesiuni pe săptămână de forță și 1-2 ore de pilates. Și în rest, dacă vreți cardio, ieșiți afară și faceți mers alert câte 30 de minute. Da? Nu este greșit, este foarte, foarte fain și este ok și poate fi și o activitate plăcută, pentru că mai plimb cățelul, mai ies cu familia, adică integrați cardio la nivelul acesta. Da, ideea este să ne ținem în mișcare alertă și să ne punem un pic de mușchi la treabă, Da. că altfel ei dispar, din păcate, cum ai spus și tu, 1 gram de mușchi, 1% pe an. 1%, da. E mult. E mult. E mult. Eu nu renunța la ei deloc. Nici eu, pentru că care este perspectiva? Sincer, exact. Nu cred că vrem să ne gândim la ea. Nu, sub nicio formă. Trebuie să fim în formă maximă și la 65 și la 70 și după 70 de ani. E foarte important, într-adevăr, să ne uităm puțin și în spate, mama și bunica noastră și bunicile, de fapt, pentru că este bine să ținem cont și de cea maternă și de cea paternă, însă acestea sunt doar repere, nu este obligatoriu să fim la fel ca ele și în plus noi deținem controlul, exact. Pentru că haideți să ne gândim un pic acum, totuși pe vremea bunicilor mele și pe vremea mamei nu existau atâtea informații. Deci, iată, noi practic doar prin discuția aceasta de astăzi am zgâriat doar suprafața acestui subiect și totuși consider că am învățat foarte multe lucruri. Dar ele nu știau nici măcar atât, nu aveau acces la această informație valoroasă. Care ne pregătește pentru momentele în care ar trebui să se instaleze slăbiciunea și noi putem lucra sau nu împotriva, dar ca să nu o lăsăm să se instaleze, ca să putem să fim, poate nu în forță sau eu știu cât de energice, dar măcar să putem să mergem cu viața, așa frumos înainte și să nu ne lăsăm practic apăsate de greutatea ei. Da, așa este. Irina, dragă, ne-am cam apropiat de sfârșitul discuției noastre. Există așa un gând pe care vrei să-l lași ascultătoarelor și ascultătorilor noștri? Da, o să mă exprim cât se poate de simplu și de direct și vreau să vă spun, dragi femei, următorul lucru și dragi bărbați, pentru că este foarte important ca și voi să rețineți acest lucru și să-l înțelegeți. Nu suntem defecte, nu suntem prea sensibile, nu ne-am pierdut feminitatea. Corpul nostru se schimbă și are nevoie de altă strategie și de o altă înțelegere. Ceea ce pentru noi funcționa când aveam 25 sau 30 de ani, după 40 nu o să mai funcționeze sau poate o să funcționeze prea puțin. Și nu pentru că noi am făcut ceva greșit, ci pentru că pur și simplu biologia noastră se schimbă. Aceste etape, da? Perimenopauza, menopauza, postmenopauza, pot fi într-adevăr dificile, dar este și momentul în care noi, poate unele dintre noi pentru prima dată, începem să lucrăm cu corpul nostru, nu împotriva lui. Și acest lucru merită spus, discutat și conștientizat. Și nu trebuie să ne fie nici rușine și nici să ne pierdem în clișee. Trebuie doar să ne uităm la noi și să avem grijă de noi. Așa este și mă bucur, Irina, că am avut ocazia să discutăm împreună despre acest subiect foarte important pentru femeile, eu aș spune la orice vârstă, pentru că la orice vârstă este o femeie, la un moment dat va ajunge și în perioada asta de schimbare și este foarte important să audă aceste lucruri. Îți mulțumesc din suflet că ai fost astăzi alături de mine
și ne-ai oferit această informație valoroasă, ne-ai oferit claritate și chiar și un plan de acțiune, dacă e să o luăm așa. A fost o lecție de conștientizare de care cred că orice femeie are nevoie la urma urmei. Absolut. Absolut. Mulțumesc mult de tot pentru oportunitate și sper să ne revedem cât mai curând pentru un nou episod. Chiar le invit pe femeile care ne urmăresc să ne transmită întrebări, să ne transmită idei și cu drag revin și vă răspund sau putem crea, cum spuneam, un nou episod pe o temă de interes. Exact. Așa ar fi de dorit și pentru dragi ascultătoare și ascultători, dacă doriți să luați contact cu Irina sau doriți mai multe informații de la ea, veți găsi toate detaliile de contact în descrierea acestui video. Și dacă v-a plăcut episodul, puteți să-l distribuiți la prietene, surori, colege, poate este exact ceea ce ele au nevoie acum, confirmarea că nu sunt singure și că există și soluții. Nu uitați, corpul vostru trece printr-o transformare naturală. Cereți ajutor, informați-vă și aveți grijă de voi. Sunt Diana Todăruț și până data viitoare rămâneți în echilibru, cu trupul, mintea și sufletul. Cu bine!